Respectarea drepturilor de autor este esențială, mai ales în contextul actual, în care informația circulă rapid pe internet. Elevii trebuie să înțeleagă diferența dintre a te inspira și a copia, dar și cum să folosească responsabil materialele găsite online. Am stat de vorbă cu profesorul Dumitrel Toma, care ne-a oferit o perspectivă clară asupra acestui subiect, iar acum vrem să o împărtășim cu toată lumea. Bună, dragilor! Bună ziua! Bună ziua, domnul! Care e diferența dintre plagiat și inspirație? Plagiatul e atunci când copiezi fără rușine și fără să spui de unde ai luat. Inspirația, în schimb, e ca atunci când vezi o rețetă bună și o adaptezi după gustul tău și spui și de unde ți-a venit ideea. Una te poate costa nota sau reputația, cealaltă îți poate aduce aplauze. Cum pot fi informați elevii despre importanța respectării drepturilor de autor? Să fim sinceri, dacă le spui sec, nu copiați, s-ar putea să adoarmă. Dar dacă vii cu exemple reale, povești interesante, un video amuzant și poate și un caz celebru de plagiat, brusc devine interesant. Educația merge mai bine cu puțin spectacol. Ce metode creative poți folosi pentru a promova drepturile de autor în școală sau online? Concursuri de creație originală, dar fără ChatGPT. Glumesc. Sau nu? Apoi, ateliere de făcut mimuri educative, postere, videoclipuri sau, preferata mea, un proces școlar al unui caz de plagiat. Cu juriu, avocat, dovezi, tot tacâmul. Ce ați face dacă ați vedea că un elev copiază un proiect de pe internet fără să menționeze sursa? Întâi respir adânc. Apoi îl chem la o discuție calmă, fără judecată, și îi explic de ce nu e ok. Nu vreau să-l sperii, ci să-l fac să înțeleagă că a copia înseamnă să-ți sabotezi propriul efort. Plus, e ușor de prins. Ați folosit vreodată materiale de pe internet fără să știți dacă aveți voie? Cum ați putea verifica dacă este legal? Da, sincer, în trecut am mai luat o poză drăguță fără să mă gândesc. Acum sunt mai atent. Caut mențiuni despre licențe, expresii ca liber de utilizare sau Creative Commons. Și folosesc site-uri care oferă resurse sigure. Nu-i greu, doar trebuie să-ți pese puțin. În final, ce le transmiteți elevilor legat de respectarea drepturilor de autor? Dacă vrei să fii creativ, fă ceva al tău, nu copia ca imprimanta. Fii mândru de ce poți crea, chiar dacă nu e perfect. Și dacă tot te inspiri, spune și de unde. Nu doare, nu costă și e semn că ești om cinstit. Plus, cine știe, poate într-o zi alții se vor inspira de la tine, cu tot cu numele tău scris mare. Vă pup! Pace! Bună ziua! La revedere!